Capi și harta întoarsă cu susul în jos. Într-o dimineață, cu soare moale și frunze care foșneau leneș, Capi, o capibară curioasă și simpatică, s-a trezit brusc în hamacul lui preferat din pădure. Ce zi frumoasă! Cred că este ziua perfectă pentru o plimbare aventuroasă. S-a întins el plictisit, frecându-și ochii cu lăbuțele. Fără să-și ia micul dejun, mare greșeală, Capi a plecat la drum, dar cu harta întoarsă pe dos. După ce a mers, a sărit peste un părâu și a mirosit niște ciuperci suspecte, Capi s-a oprit brusc. În jur, nici urmă de casa lui. Stai puțin, copacul cu 3 crengi nu era în stânga? Sau era în stânga altcuiva? Of, Capi, ai încurcat harta cu lista de cumpărători? A scos o frunză mototolită din buzunar. Morcovi, frunze de papaia, un pepene. Nu! Asta e lista de mâncare! Minunat, Capi! Acum chiar ești pierdut! Bravo ție! A început să se plimbe în cercuri, întrebându-se cu voce tare. Dacă aș fi eu, unde m-aș fi dus? Poate sunt eu, dar într-o altă dimensiune? Poate sunt o marmotă? Oh, nu! Mi-am pierdut și identitatea! Auzind niște hohote de râs dintr-un tufiș, Capi s-a întors. Era un tucan care îl filma cu o frunză ce semăna cu un telefon. Ești viral, capibara, ești vedetă pe pădure toc, a chicotit tucanul. Minunat! Măcar dacă eram faimos să știu unde-i casa mea. Apoi i-a venit o idee genială. Dacă mănânc ceva, mă simt mai bine și poate îmi vin idei. A scotocit după o gustare, din buzunar a căzut o firmitură de pepene. Pepene! Pepenele l-a mâncat doar lângă râu. Asta înseamnă că... Capi a început să urmărească firmiturile lăsate din greșeală sau din foame, ca un Hansel cu blană. După câteva minute de mers, a auzit plioșc, plioșc. Era sunetul familiar al broscuței lui vecine, sărind în iaz. Casa! A țipat Capi sărind direct în hamacul lui și îmbrățișând o pernă cu forma unui mango. A oftat adânc. Da, data viitoare iau harta bună. Sau măcar mănânc înainte.